voastră, se pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe fericiții, pururea pomeniții, iubitorii acestei Sfinte Biserici, pe alți iubitori, militori și binefăcători, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Ostași și români căzuți pe toate câmpurile de luptă, în toate locurile și în toate timpurile, pentru libertatea și pentru demnitatea poporului român, pe toți cei adormiți în lagăre, în închisori, în deportări, pe toți cei omorâți pe nedrept, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe cei ce au adus aceste sfinte daruri și pe cei pentru care au fost aduse vii și adormiți, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Patriarhii Bisericii Ortodoxe Române, Miron, Nicodim, Justinian, Iusticii, Teoctist, și pe întâi stătători acestei eparhii adormiți în Domnul, Nicolae Episcopul, Nicolae Mitropolitul, Teofil Arhiepiscopul, Bartolomeu Mitropolitul, Vasile Episcopul, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe cei adormiți pe neamurile noastre, strămoși, moși, părinți, frați, surori, fii și fiice, soți și soții, pe cei pe care nu moare nimeni spomenească, pe toți din rândul neamului și adormit, pe fiecare după numele Său, să-i pomenească Domnul Dumnezeu în împărăția sa. Amin. Și pe voi, pe toți, bine cinstitorilor și dreptmăritorilor creștini, să vă pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Rugile voastre să vă pomenească Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Alleluia.
prezența Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți de toate cazuri, mânia, primejdea și nevoia. Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Lua toată desăvârșită, sfântă în pace și fără de păcat, de la Domnul să cerem. Înger de pace, credincios, îndreptător, păzitor al sufletelor și al trupurilor noastre, de la Domnul să cerem. Cealaltă vreme a vieții noastre, în pace și într-o pocăință au săvârșit. Sfârșit creștineți vieții noastre fără durere, fără mustrări de cuget în pace și răspuns bun la înfricoșătoarea judecata lui Hristos. Să Prea sfânta, curată, prea binecuvântată, mărita stăpâna noastră, Dumnezeu născătoare și pururea Fecioara Maria, toți Sfinții Sfânti, de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Cinești pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să lăudăm. Cu îndurările unui a născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat, împreună cu Preasfântul și Bunul și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Pace tuturor. Și Duhului Tău. Unii pe alții, ca într-un gând să mărturisim. Pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, pe imea cea de oființă și nedespărțită. Hristos în mijlocul nostru. Hristos în mijlocul nostru. Hristos în mijlocul nostru. Câți suntem credincioși? Toți suntem credincioși. Iubite voi, Iubite voi,
rugăciune să luăm aminte. Cred. Toți cuvintele să gândiți. Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut, iar nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi, oamenii, și pentru a noastră mântuire, s-a coborât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și-a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și într Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcătorul, care din Tatăl procede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Să stăm bine, să stăm cu frică, să luăm aminte Sfânta Jertfă, în pace a o aduce. Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și părtășia Sfântului Duh să fie cu voi, cu toți.
cele știi la cer, pentru împărăția ta, pentru toate acestea, îți mulțumim ție și nu ne-a născut pentru toate pe care le știm și pe care nu le știm, pentru binefacerile tale arătate și nearătate nouă. Îți mulțumim ție și pentru liturghia aceasta, pe care ai binevoit au primit din mâinile noastre, deși stau înaintea ta mii de arhangheli, zeci de mii de îngeri, heruvimii cei mulți, serafimii cei cu câte 6 ari, care se înălță. Cântare de biruință cântând, strigând, glasul înălțând și grăind. Bine este Cerul, bine este cu aceste fericite puteri și noi, de Doamne,